go to the other side and see if we can get some pictures. Acum filmăm în partea de est a orașului, la înălțimea etajului 2 al turnului. Nu știu, acolo ar putea fi Catedrala Notre-Dame. Nu sunt sigur. Observați scena și traficul ei, deosebit în această parte a orașului. Și clădirile atât se pot vedea datorită ceții. Este un fel de ceață care acoperă orașul în acest moment. Aleile, într-adevăr, zice Rodica, sunt curate, dar sunt din cătrici, mie nu-mi plac că mă doresc pantofii pe ele. Așa cum s-a întâmplat în Parcul Tuileries. Am trezit cu praf pe pantofi, ceea ce pentru mine, care n-am ferie de curățat pantofi. Glumesc, bineînțeles, lumea care... Ce vedem pe malul Senei acolo este Palatul Louvre, muzeul. Aici cu siguranță este Palatul Congreselor. Deci nu acolo unde am filmat prima dată. Aici este partea de nord a turnului și a orașului. Se observă în fundal piața Trocadero, de unde am filmat mai devreme. Dar în profunzime observăm acei zgârienori, câțiva câți are Parisul în zona de practic nord-vest, mai mult vest a capitalei. Da, e partea de vest, am greșit, pe partea de vest, pentru că în partea de nord o să mergem să filmăm imediat. E rece, suflă un vânt rece. Multă lume, mulți turiști. Ne grăbim pentru că e rece. De aici se coboară. aici e ca la comedii. Acestea sunt roțile liftului.
iată partea din care am plecat, cumva partea de nord, Sena, iar noi ne pregătim să gustăm ceva, după care, probabil, după amiază, vom încerca să ajungem la Catedrala Notre-Dame. Sau la Louvre astăzi, că e miercuri. Sau la Louvre, pentru că era ratat, era închis. Vrem să mergem într-o perioadă mai cu prețuri mai mici la vizitare, mai ieftin. Ca pentru români. După ora 18 sunt prețurile mai mici. De același stadion pe care l-am sunat mai devreme. Observați traficul pe cheiul Senei. Știu că Și-a pus ochelari. Jackie Chan ne zâmbește. Vedem aici sunt motoarele lifturilor și pupitul de comandă. Totul este automat, e comandat de liftiera din cabina liftului. A fost montat în 1995 acest sistem electronic. Deci se termină și caseta. După ce cobori din lift, ești trimis la tuns. Dubovițeancă este abordată de un ciudat. Turnul a fost construit de arhitectul, proiectat de arhitectul Gustav Eiffel pentru expoziția internațională de la Paris din 1900. A fost terminat în 1889. Are 7000 de tone și cântărești, iar forța de apăsare pe pământ la picioare este de 4 kg, doar de 4 kg pe centimetru pătrat. În mare parte a fost construit cu oțel adus de la Reșița, care aparținea atunci de Ungaria.